Ce facem? Îl ucidem în timp ce doarme? Păi nu, nu! După aia când se trezește, o să spună că ne-am speriat de el. Păi că se trezește, păi prostule, se mai trezește la judecata de apoi. Păi și acolo nu o să spună că ne-a fost frică. Dacă zici cuvântul ăsta judecată, parcă mă ia cu un fel de părere de rău. Ce ai, mă, ți-e frică? Păi nu să-l omor, că pentru a fi mandat, dar să n-ajung în iad, aia nu prea mă îmbie. Eu credeam că ești decis. Păi sunt, să las să trăiască. Păi atunci întoarce-te la ducere de Gloucester. Hai, du-te înapoi să-i spui. Nu, stai, așteaptă. Stai că nu mă ține prea mult starea asta bisericească. De obicei, mă ține până număr la 15. Hei, cum te mai simți? Parcă mă mai ia așa un pic cu conștiința. Gândește-te la bani. Ah, la dracu, că am și uitat de răsplată. Unde ție conștiința acum? La ducele de Gloucester în punga. Deci cum desface punga să ne răsplătească, paf, zboară și conștiința. Păi să zboare, că nu mai sunt mulți fraieri pe lumea asta, se poartă ei de grijă. Păi mă, și dacă ți se întoarce? Păi atunci mă fac că nu cunosc. Nu, asta e o chestie periculoasă. Îl face pe om laș. Păi, nu-ți mai vine să furi că te și acuză. Nu-ți mai vine să înjuri că te critică. Nu-ți mai vine să te culci cu nevasta aproapelui că te și dă de gol. Da? Asta e un duh rău care te face să roșești. Îți pune numai piedici. Păi odată m-am făcut să dau înapoi o pungă de bani pe care tocmai o găsise. Da, face din tine cerșetor dacă stai să o asculți. Lumea bună o dă afară de peste tot și e considerată ceva periculos. Și orice om ce speră să trăiască mai bine, vrea să scape de ea. La dracu, cred că o văd. Parcă o simt jos la coate cum vrea să mă convingă să nu-l omor pe duce. Nu, arde un cot în gură, nu o lăsa să câștige. Da. Stai liniștit că nu-i merge ei cu mine. Așa te... Hai, ne apucăm? Hai. Aole, hai.
Cu dosul spate. Hai mai bine. Să-l legăm întâi. Și pe urmă îl bați. Nu tu îl bați. Nu, îl bați tu îl bați. Hai să-l îmbătăm. Și dacă îl îmbătăm, îl lovim. Și după aia îl legăm. Da, și tu după aia îl bați. Tu îl bați că eu l-am mai bătut. Da, deci tu îl bați. Că tu îl bați mai bine. Hai să-l ducem dincolo, mă. Și îl legăm. Ca pe un pui de câine! Stai. Vezi că mișcă. Să-i dau un cap. Hai mai bine să... Să... Hai mai bine să-l convingem. Vezi? Ce se întâmplă? Oh. Dați-vă, rog, o cupă de vin. Primești tu vin îndată, my lord. Dar cine sunteți? Un om ca dumneavoastră. Ce întunecat și amenințător îți sună vocea. Dar de ce ești așa palid? Și de unde ați venit? Cine v-a trimis? Noi... Noi Noi am fost întâi la... am venit de la... Ne-am dus. am fost... Nici nu ne-am gândit că ajungem Da, aici. am plecat Dar prima oară... gândul De așa. fapt, noi n-am venit, că Nu, ne-am pus ca am să... venit Ca să mă ucideți. Așa, da! N-aveți nici curaj să spuneți. Deci, nu se poate chiar să faceți fapta. Cu ce prieteni dragi v-am supărat? Nu pe noi! Nu pe noi, ci pe lege! Ne împăcăm noi! Nu vă mai împăcați! Haideți! Haideți, vă rog, la moarte, vă rog! Puteți să vă asumați această faptă? Să omorâți un om nevinovat? Da. Cu ce am greșit? Unde-s dovezile cu care s-a acuzat? Unde sunt jurații care au hotărât sentința? Cine a hotărât condamnarea mea la moarte? Este cu totul împotriva legii să fiu executat fără proces! Nu, vă rog frumos, pe Sfântul Sânge al lui Iisus Hristos să plecați și să nu mă atingeți. E o faptă rea. Dar noi... Nu-i cu voia noastră! Mi s-a ordonat. Da, și cel care ordona e regele. Slujiți regele regilor, legea lui ordonă să nu ucizi. Voi ce faceți? Vă lepădați de legea lui ca să umpliți pe unui muritor? Vedeți că se răzbună grunt de cei ce lege e un cal. Păi da, păi tot așa, s-a răzbunat și pe tine. Pentru sperjuri și pentru omor. Că erai jurat să nu te partă casei Lancaster. Și ți-ai încălcat jurământul față de Dumnezeu și l-ai ucis cu lama trădătoare pe fiul regelui. Pe care jura să-l apere. Cum poți tu să chemi legea lui cel de sus în fața noastră când tu ai încălcat-o în halul ăsta? Exact! Și pentru cine am făcut-o? Pentru regele Edward, fratele meu. Așa că pentru asta vă trimite ca să mă omorâți, căci pentru asta poartă aceeași vină ca mine. Iar dacă Dumnezeu va vrea să pedepsească această faptă, să o facă public, n-are nevoie de mijlocitori ca să-i lovească pe cei ce au jignit. Cine atunci te-a investit pe tine ca să-l execuți pe bietul prinț? Ha? Hai. Iubirea mea de frate, diavolul și mânia. E, iubirea ta de frate, vina ta și datoria
ne împing acum pe noi să te ucidem. Dacă îl iubiți pe el, nu mă urâți pe mine. Sunt fratele lui Eduard și iubesc. Dacă sunteți plătiți, întoarceți-vă și să vă trimit la fratele meu Gluster. El va vă răsplăti mai mult pentru că îmi dați viața decât o va face doar pentru moartea mea. Înseri, fratele tău Gloucester te urăște. Nu știu că mă iubește și mă prețuiește. Mergeți, vă rog, la el. Da, așa vom face. Mergeți la el și amintiți cum tatăl nostru ne-a binecuvântat să câștigăm în luptă și ne-a spus să ne iubim. Amintiți asta și o să vedeți că o să plângă. O să plângă pietre, așa cum ne-a învățat. Nu vorbiți de rău, nu știți ce bun e. Da, ca zăpadă în aur. My lord, vă înșelați. El ne trimite aici să vă ucidem. Dar nu se poate. Când am despărțit, m-a îmbrățișat și mi-a jurat în lacrimi că mă va elibera. Păi și acum vă eliberează din chinul acestei vieți. Ca să mergeți la Domnul. Ha? My lord, obișnuiește-te cu gândul. Trebuie să mori. Are gândul acesta sfânt să mă îndrept, să mă împac cu Domnul, dar la propriul tău suflet tu ești ori că te vei război cu Dumnezeu ca să mă omori. Gândiți-vă, băieți! Cine v-a trimis să faceți asta o să vă urască că ați făcut-o. Păi și ce să facem? Lăsați o baltă și împăcați-vă cu Domnul. Să o lăsăm baltă. Să o lăsăm baltă, ne va fi rușine. Să nu o lăsați, va fi și mai rușine. Care tifoi de-ar fi fiul de rege închis aici, așa cum mă vedeți și doi ca voi care vor să-l ucidă, nu și-ar cer și viața. Prietene, văd că nu te gândește nimic. Convinge-l tu de parcă ai fi în locul meu. My lord, uitați în spate, uitați în spate! Dacă nu ți ajunge, te îndec și hârtăm. O faptă sângeroasă, urât lucrată. Cum oare să mă spăl pe mâini de această crimă îngrozitoare? Hai, mă! Ce faci? Mă las să fac singur! Lasă că-i spune o ducelui ce fricos ești. Da? De-aia fi putut spune că l-am salvat pe frate de la moarte. Și uite, ia tu onorariu, da? Și să-i spui ce ți-am zis, că îmi pare rău că l-am ucis pe duce. Da? Da. Ei bine, mie nu. Hai, fugi, fricosule! Acum trebuie să-l îngrop singur. O să-l ascund pe aici pe undeva, până când îmi va spune ducele ce să facem mai departe.